Ciordales ceva? Ciordales? Băgăm la dos? Nu? O românească aici. Hai facem o românească aici. Stai acolo, fițar, bicicleta, dracu. Și oarecum aveam grabă să ajung la Madrid, să alea, știi? Stă într-o parte eu. Gasoil corre por sus venas, es su sangre en la escena. Camión rugiendo fuerte, rompe el alba en la cadena. Sin V8 no hay fiesta, leyenda en carretera. Manu Tracks en la cabina, nadie frena su carrera. Kilómetros de vida, sueños entre ruedas, sacrificios en la carga. La familia espera, la ruta es su templo donde enfrenta sus dilemas. Con sudor en el volante, dejando atrás problemas, cicatrices de motor, historias en el viento. Cada curva tiene peso, cada viaje es un intento. Entre luces y neblina, camina el sentimiento de un guerrero de asfalto con el tiempo como aliento. Bună, YouTube! Am revenit. Da, bă, copii și copilași, am revenit după o mică pauză de la filmat. Bine. Eu am tot postat, am postat pe canalul mare, pe canalul mic nu am mai pus pentru că sincer nu știam cum să fac, cum ar fi trebuit să fac. Și am zis că bă, stai să iau o pauză, să văd cum funcționează noul servici, să văd cum aș putea să filmez, cum aș putea să fac videourile pentru canalul în română. Așa că după o mică întrerupere de ceva săptămâni bune, revenim cu un video. Suntem deasupra Madridului. Madridul e în față undeva. Mergem să descărcăm se cheamă Paval. E un fel de pământ și noi mergem să-l basculăm într-o groapă. E bine? No, hai să-i dăm bătăi. Dragi copii și copilași, am ajuns acolo, trebuie să descărcăm. Ieșim pe șurea aia și facem aici dreapta și pe drumul ăsta venim. De aici mergem la Madrid. Încărcăm cabluri pentru Madrid. Așa că după aia cablu de cupru de la Madrid la Madrid. Numai că următoarea încărcare e un pic nasol, că trebuie să cântărim într-un loc, merem în capul ălalt din Madrid, încărcăm, venim în capul ăsta, iar cântărim și după aia mergem în alt capăt unde o să descărcăm pe aici. Asta mi-aduce aminte de meseria mea de porcar. Drumuri de porci pentru descărcare de pământ. Bine, ăsta nu-i pământ, e ceva rest de aluminiu de ceva. E un praf așa, care miroase nasol. Miroase a... nu știu, urât. Da, păi da, și cum am zis, mi-am luat o mică pauză de la postat, doar ca să mă mentalizez cum aș putea face video în România. Deoarece mie mi-este foarte greu să fac video în română, că vrei, nu vrei, după atâta ani de Spania, nu-s bășin, nu-i nimic. Nu că mi-e greu să vorbesc, că de vorbit vorbesc, că nu mai taci clanța, dar mi-e greu să gândesc după aia cuvinte, chestii care nu îmi iasă în română, care sunt mai specifice pentru un ceva, eu știu. Nu știu cum să zic. De exemplu, remorca, nu o să-i zic basculant, o să-i zic banieră, că aia îmi vine pe moment mai rapid. Știi? Chestii de astea așa insignificative. Și unde cacă românii cel mai mult, mai ales ăștia care vin, care stau afară, sunt la cuvintele care sunt asemănătoare în spaniolă, știi? Dacă sunt două cuvinte care sunt foarte asemănătoare între ele, tu ca român, era pe aici la dreapta, tu ca român o să zici pe aia în spaniolă, că așa îți vine mai repede, că ești învățat cu asta. Așa că să nu credeți că am bășit pe mine. Dar eu am 20 de ani de Spania, bre.
Ești nebun? Pe aici este un drum care duce la o fabrică de cărămidă și normal noi descărcăm pentru fabrica aia de cărămidă, numai că nu trebuie să mergem acolo să le zicem, ia mă, ia. Nu, venim aici, ne punem, descărcăm și aia și o să vină un moșuleț pe jos de undeva, o să ne vadă și o să vină să ne semneze actele. Cred și sper. Tura trecută, cum n-am știut, m-am dus la fabrică, am venit aici, m-au adus ei, m-au învârtit, mi-au arătat. Acum nu-i cazul, că noi știm că am mai fost, suntem profesional, ce mama măsi. Noi trebuie să venim aici așa. Să dăm cu curul până în prăpastie și să basculăm. Uite că tura trecută era o leacă de barieră ca să nu mă duc în cuc. Acum nu mai este barieră, nu știu până îți dau cu spatele să... Vezi? Aici în prăpastia asta. Acum cine îmi zice mie până unde să dau cu spatele? Că chiar n-aș vrea să mă frec. Hai să punem bateria manual ca să nu mai schimbi. Și dăm așa încetuț. E mai mult aici când virez, că poate s-o mai întări, dar nu știu ce să zic. Vezi ce zic? Îi o leacă așa și așa. Dar ne deschidem tare și dăm în sus cât putem de tare să nu ne înfundă. Gata, automat. Asta era șmechereală. Și acum dăm cu spatele în partea aia și coborâm. Dar să simte că e moale. Să simte în dragi că e moale. Aici când plouă, cred că e belită să vii la descărcat. Și nu trebuie să le lași moale. Că dacă l-ai lăsat moale, s-au dus. Vezi? Dar se cunoaște și de la urmele lăsate de roți cât e din moale. Da, na, bun. Asta era o leacă primejdea aia mai mare. Hai să ne întoarcem așa și ne punem acolo să deschidem capacul. Prelata, cum s-ar zice la voi, la acoperiș? Aici îi zice toldo. Prelată capac, cum vreți voi. Cum vreți voi să o luați, mai băieți, vezi? Și descărcăm acolo în groapa aia. Dacă ne vede moșulețul că am venit. Că eu l-am întrebat, dar eu când mai vin aici, vin direct aici, să trebuie să trec prin fabrică. Nu, tu vină direct și descarci. Zic, bun, așa fac. No, asta e frica mea cea mai tare, până unii mă duc eu cu spatele să nu se... Știi ce zic? Să nu se mă duc în cuc cu satelitul. Aia e frica mea. Da, nu. Oricum prima oară doar dăm așa un pic să ne aproximăm, să deschidem capacul. Chiar habar n-am până nu-ți dau cu spatele și te spun și asta dreaptă, ceea ce nu-i. Bun, primul lucru, hai să deschidem capacul și așa ne uităm și până unde să dau un... Știi ce zic? Sau nu știți ce zic? De ce zic că e moale în draci asta? E moale în draci. Tura trecută făcea moșul la mine, dă-i, că e tare, făcea. Că trebuie să și curățăm asta cât de cât, că încărcăm plastic și ar trebui să fie cât de cât curat. Vezi ce zic, uite ce mă înfund. Ai, bag pula. Eu. Să scoatem ăla. Eu ce mi-am făcut papucii, băga mea și piciorul. Puteam să-mi iau papucii de lucru. Știi ce zic? Puteam, dar n-am vrut, că eu șmecher. Ai.
firmas? Sí, cuando... a ver, para estar en mi palestra. Entonces intentar bascularlo lo más pegado posible allá. Sí, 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 ya lo sé, ya lo sé. Porque es que si no, como esta mañana, venía a las 5 de la mañana y tenía los viajes hasta allí. Entonces va a llegar un momento que no vais a descargar. Ya, bueno, le voy a echar, yo le voy a echar, no, ahora solo para abrir la puerta. Tú no tienes nada que ver, sino a lo mejor te vas a pillar un día por la tarde, que vas a ir bonito. Intentarlo arrimar lo más posible porque es que si no... Sí, no te preocupes. A ver. La máquina, venga, gracias, A ti. Hasta luego. ¿Qué me avisarás? Sí, yo te aviso. Bine că vine nena să ne avizeze cât să-i dăm cu spatele, că dacă nu beleam pula. Hai să vedem până unde. Venga, gracias. Da. Și acum hai să-l țipăm. Nu-i bun când se duce într-o parte. Nu-i bun, nu-i bun. De ce mi se duce așa într-o parte? Să mă uit că nu-mi place. Să mă uit că nu-mi place deloc. Stă într-o parte sau nu? Stă într-o parte, bă. Stă într-o parte, bă. Trebuie să ne mișcăm. Să coborâm jos, o dăm mai... Nu știu mai unde. Mai în partea aia. Că nu-i bun. Să mă dau mai într-o parte. Că nu-i bine. Mă dau mai în partea aia să văd ce și cum. Noi rămân înfundat aici. Ia zi-mi acum. Nu, ceva nu-i bine. Ceva nu-i bine. Ceva nu-i bine. Dar ce nu-i bine? Eu uite la pe ce urăturcă. Deci mi se duce direct într-o parte. E încărcat de acupu. Vrei să vezi că e încărcat normal? Dă-ți dau în față să mă uit să văd ce și cum. Că dacă încărcam prea într-o parte am subtulițul. Se duce pe partea aia. Ia, m-am încărcat pe partea asta. Deci am mult pe partea asta. Și acum ce? Că aici e drept, mai drept de atât. Pala no tiene, ¿no?
Digo, pala no tienes, ¿no? Pala. Pero la grande. Es que me han cargado torcido. No, subo, pero se me tira para un lado. A ver si tienes una pala y me coges un poco, me lo echas en otro lado. Vale. Bun. Vezi că stă tătă pe partea asta? Să-mi vine o leacă și să-mi pun o leacă fix în partea asta. Să văd dacă așa urcă drept. Că când faci așa... Sincer, eu nu basculez. Mai bine iau lopata și dau la lopată tot pe o parte și pe ailaltă. Și aia e. Vă zic din tot sufletul. Și pe unii poate să vină. Îmi pare rău pentru nenea că îl deranjez la ora asta, dar altă soluție chiar n-am. Hai, că vine nenea. Nu vezi ce zic? Bueno, dime, ¿qué es? Los palistas que son palistas, es que me han cargado todo para este lado. Que podrás meter la pala y empujarlo un poco para hacia ahí, si lo tiro para adelante. Pero tienes que salirte a un sitio donde yo me pueda meter con la pala, ¿me entiendes? Donde me digas. Pero si es que arreglándote allá el camino no vas a poder, no vas a poder. No, si le tiras tú para adelante, me pongo yo aquí a este lado Ah, eso sí. y te metes tú para ahí. Vale. O le tiras, a ver si para adelante. Si tú te metes aquí y yo me meto allí, Sí. aquí, a ver que miro desde dónde hasta dónde, para más o menos. Sí, bueno. Luego está arriba Y del en mitad todo. un poco para adelante, donde está. No voy a poner mucho porque esa pala no levanta mucho. O sea, es de la A hacia allá. Tíralo un poco. Eso cuando cargan con prisa es lo que hay. Deci mă bag eu unde e el. Și el se pune aici. Mă rezolvă, după aia mă dau cu spatele iară unde ar trebui. Da, așa ceva. Are și omul dreptate când zice că trebuie să avem grijă noi, da. Aici. Hai să vedem. Más pa'lante. Más pa'lante. Acum mai bag o țără în partea aia. Să mă îndrept o leacă. Asta. Eu cred că acum ar trebui să urci drept, cred eu. No, yo creo que sí, si no ya lo he hecho a mano y ya está. Hai și dăm în spate. Până unde? Nu știu. Nici prea mult și nici prea puțin. Cam aia era șmecheria, nu? Până aici. Tot șui, tot nu șui. O eu la lopată, nu eu la lopată. Voi ce ziceți?
Același căcat. Hai să urc un pic mai mult. Să văd cât. Tot se lasă în partea aia. La lopată, bă, copii. La lopată, la lopată. Ce-i drept? N-aveam niciun chef. Da, aia e. Așa că dăm în față și ne băgăm să dăm la lopată. Hai să vedem. La lopată am dat. L-am îndreptat oarecum. Hai să dăm în spate. Să dăm dacă o basculăm. Încălzirea de dimineață. Du-te pe basculă, Manuele, că e ușor pe basculă. Doamne, Doamne. Ia. Hai să vedem. Momentul adevărului. Hai să văd cât se duce. Că parcă nu se duce așa tare. Nici o șansă. Mult mai bine. Hai. Basculăm și ne vedem de treabă. Hai că am dat ceva la lopată. Hai mă, curgi sau nu curgi, că îmi bag pula. Curgi odată. Curgi odată. Curgi! Curgi, fița mama ta, dracu. Așa. Tot. Tot. Curge tot sau nu curge tot? Să vedem ce și cum. Ioi, frumos, mai ales că merge toate bine. Ca azi, sau ce m-a făcut. Nici, cum se cheamă, nici mănuși n-am luat, că eu șmecher. Oricum trebuie să mă mai urc o dată cu lopata. Ia, o picat. O picat. O picat tot. Ți-aș pula ta, Doamne. Și oarecum aveam grabă să ajung la Madrid, să alea, știi? Ha, să graba pe altă dată, Manuele. Azi n-ai grabă. Trebuie să-mi cumpăr o lopată, bă. Aia trebuie să fac eu. Asta. Cum s-o chema? Nu, lopata. Hai. O basculăm și plecăm.
Pică drăcia sau nu pică? Pici fița armăta, dracu. Yo, bine ați venit la un nou video în care eu îmi fut viața. Nu a picat tot, dar cam. Profesional, bă, ce să zic, îs profesional. Faza e că mi-a sunat o dată că era să o dau cu în sus, că tot așa mă încărcase rău, nu am observat. Am descărcat într-un loc închis cu praf și nu am văzut că o lasă pe o parte. Știi? Și tu, când nu vezi că ți-o iau pe parte, tu descarci, nu-ți dai seama. Și vine ăsta de pe volă și îmi zice: bă, ai că am avut noroc că ai două pistoane, că dacă nu, o trec cu nasul de pământ. Zic, bă, nici nu mi-am dat seama. Așa că da, hai să încărcăm cabluri. Da, hai că am ajuns și în Madrid. Oricum eram aproape, am descărcat în Toledo, Pantoja. Și eram aproape câțiva kilometri. Numai că cu traficul ăsta de Madrid, câțiva kilometri poate să fie o viață. Și cântărăm aici Shani la o ceva de containeri, de unde vine trenul cu containerii. Și cântărim aici și după aia mergem vreo 50-60 de kilometri, nu știu cât îs, până în colțul ăla de Madrid, unde o să încărcăm, după aia iar venim aici, după aia mergem în alt colț și descărcăm. Cam aia e planul pe dimineața asta. A să facem Madridul azi, să ne vină acru. Atâta zic. Stai acolo, fițar, bicicleta, dracu, să-ți fie! Bă, ce mă enervează ăștia, că cred cer drepturi, că iau drepturi, că-s bicicliști. Da, nu au semne de circulație, nu au nimic. Bă, noi trebuie să intrăm aici. Și cum o să intrăm aici? Oh, ioi, ce șanță au făcut ăștia. Hai, dă-i. Hai, dă-i! Hai, machelele, dă-i! Ioi, șanță! Hai că a venit ăsta de pe cântar, uite-l în spatele meu. A venit ăsta care trebuie să ne cântărească în spate. În spate, că ăștia sunt altă firmă, de la altă firmă, de la altă firmă. Nu știu cum să vă zic în românește. Eu mă amestec de chestii. Noi mergem să încărcăm cabluri în drum, o să vedeți, să vă arăt. Nimic legal, cred eu, dar fie cum o fi, fie cum o vrea Domnul. Hai să ne poziționăm un pic mai bine, că nu ne-am poziționat bine. Așa că hai să vedem. Da, păi da, hai că am cântărit. 41 de kilometri avem până la această frumoasă încărcare. Eu chiar nu înțeleg că e foarte stupid. Adică e stupid, nu, aia e, pe bani să învârte roata, nu, cum să zice. Dar mergem 41 de kilometri încolo, venim 41 de kilometri înapoi și după aia trebuie să mergem vreo 40 ceva de kilometri până în partea aia altă. Știți ce zic sau nu știți ce zic? Opa, așa. S-o parcă așa ăsta cu duba. Fix pe ieșirea mea. Mers, încărcăm Cupru.
Azi ciordales ceva? Ciordales? Băgăm la dos? Nu? Nu băgăm? Îs de-astea cum s-ar chema? Cabluri de-astea înfășurat așa în rotund, în covrig. Cabluri de alea, nu știu, zice că-s vreo 19 toni, dar nu știu dacă o să meargă să încărcăm tot. Cum descarc aici aproape, încarc tot și lăs cu asta prelata deschisă. Faza e că nu se plătește asta la kilometru, se plătește cursa așa cum e. Așa că n-are rost să ne sforțăm să băgăm mai mult. Dar cu 18 toni e ok, dacă în cap. 19, dacă în cap. Trebuie să ne strecurăm până căcatul ăsta din Madrid, până ajungem la M50. Să sperăm că M50-ul la ora asta e cât de cât ok de trecut. Că eu cred că da. Așa că mă lasă și pe unii careva, mă lasă un căcat. Treci treceata, ar Dumnezeu să te treacă. Ioi, dar nici asta nu mă lasă, bă. Da, voi sunteți jăgoși, bă. Bă, voi sunteți nesimțiți și jăgoși, bă. Nesimțiți și jăgoși. Așa se cheamă. Dar nu poți să te oprești 2 secunde să trec și eu. Nu poți. Stați ar să-ți stea. Asta e mic, așa că trebuie să mă deschid mult. Nu băga botul. Na. Na. Na, beleaua, na. Ăla cu duba vrea să se bage în cur. Hai mă, fița-ar duba strâmbă să-ți fie. Madrid, ce să faci? N-ai ce să faci. Bine, că azi nu avem mare căcat de făcut. Bănuiesc că ne învârtim pe aici. După ce descărcăm, sper din suflet să încărcăm în locul unde descărcăm, că acolo e o încărcare bună. Și am încărcat. Deci acolo descarci cablurile, separă plasticul de cupru și plasticul îl triturează și face niște plastic triturat. Și de ăla am mai încărcat acolo. Și dacă încarc plastic triturat acolo, fut camionul full, maxim. Și am descărcat undeva în Nu, unde am descărcat? Nu mai știu unde am descărcat. Dar o cursă șmecheră, cu puține kg și se plătește o grămadă de bani. Și dacă oprim pe aia ar fi ok. Ar fi chiar ok, că aș prinde-o pe aia, aș descărca mâini dimineață și mâini, fiind joi, aș încărca pentru casă. Autobuz! Te-ai dus, Manueli, te-ai dus. Da. Și ar fi ok, că aș merge încărca cu plastic de la puține kg în Cuc, sus, în nord. Și de acolo vin la Bilbao, încarc fiare, joi, ajung joi acasă, vineri dimineață mă duc și descarc fiarele la Barcelona, încarc altceva și vin acasă și gata săptămâna. Aia ar fi planul ideal, dacă s-ar nimeri. Dar cum nu se știe niciodată, păi hai să vedem ce, cum și unde. Momentan, hai să prindem 50-ul și să dea Domnul să nu fie aglomerat. Am ajuns, iarăși am ajuns. Aici sunt lucrări. Păi când ieșim de aici e o leacă ciufută treaba. Să vedem până ieșim. Că pe aici e închis. Știi ce zic sau nu știi ce zic? Și până una alta nu intra și cursă. Cum am zis, am încărcat unde am zis că descărcăm. Am încărcat, nu. Încărcăm unde zicem că descărcăm.
și de acolo mergem direct la Bilbao. Wow. Și dacă mergem direct la Bilbao, înseamnă că mâine dimineață încărcăm pentru acasă, pentru Barcelona, și descărcarea o face vineri. Și cu asta basta. Facem o românească aici. Hai, facem o românească aici. Linii continuu, alea, nu pasa nada. Facem una romanesca, ca să nu mai facem roata la rotundă. Și, după cum puteți observa, pe strada Păsărelilor, și acolo în față este și un atelier de camioane și noi trebuie să ne parcăm cumva lateral ca să încărcăm cabluri. Să vă arăt eu unde. Aici. Mă, că s-au pus și ăștia cu dubile, eu trebuie să vin aici. Aici trebuie să mă bag pe lateral. Cum? N-am idee. Nu am idee. Mă pun și eu aici în față și aștept să las loc să treacă alții. Vin manevre de alea periculoase, ca aia. Nu ai ce să faci altceva. Eu, fraților, e acolo în față, nu aici în spate, numai că nu știu de ce mi s-a părut mie că aici. Că mai fusesem odată. Am văzut atelierul ăla, de asta mi s-a părut, dar nu, e atelierul ăsta la de aici. Și ăsta e ăsta cu brațul care să mă încarce. Știți ce zic sau nu știți ce zic? Acum să ne oprim aici și acum mergem să întrebăm. Ei, Doamne! Bun, ne s-a așezat omul cu brațele. Și acum trebuie să ne punem oarecum în paralel. Numai că mașina aia acolo nu ne face chiar bine. Nu știu cum să zic. Eu doar zic că mai am și o mașină aici. Dar nu-i bine așa. Stai să mă încoadrez un pic mai aproape. Eu l-am anunțat pe Bulangiu, dar Bulangiu nu s-ar da jos să-mi zică și mie ce și cum. Nu? Știți ce zic sau nu? Știți ce zic? O mașină fix sub mine și aia din spate nici nu o mai văd. Nu te văd. Bun, aici s-ar zice că suntem. Hai să încărcăm. Și cam asta încărcăm azi. Da. Cablu. Da, bă, copii. Să vedem dacă poate să împing un pic alea în față. Să încapă toate. Că e mult,